Toată chestiunea este aprobată. Punctul 4. Despre operarea unor modificări în configurația lotului de pământ cu numărul cadastral din strada Toma Ciorbă, proprietarea doamna Natalia Bantuș Gurduza. Domnul raportor. Este o modificare configurația lotului de pământ cu așteptarea valorii terenului în sumă de 40.902 lei pentru diferența de suprafață de 57 de metri pătrați. Mulțumesc frumos, domnul Topală. Dar până ce număr? Eu nu știu mare adresă, pentru că omul terenul este a fost divizat din terenul mai mare care era. Dar nu poți fi Tomacior, cu tine de număr. Eu era, la terenul de bază era 10, respectiv ținite. Nu, el e imperativ. La terenul de bază era 10. Ulterior, după divizare, eu nu are adresă separat. Am înțeles. Da, poftim. Totuși, că ei se alăture. Dar ce suprafață, vă rog frumos? Ce are suprafață? 323 de metri. Eu cunosc. Am înțeles. Domnul Colai, întrebări, vă rog. Vă spune ziua mă deci a venit propunerea ca să aprobăm acest proiect de decizie cu propunerile comisiei funciare. Deci, stimați colegi, dacă nu sunt alte propuneri, intrăm în procedura de vot cu propunerile parvenite. Domnul Codreanu. Eu cer iertare, dar dumneavoastră ați vrut să spuneți ceva, pentru că eu n-am înțeles diferența cu care... Conform regulamentul gestionare a resurselor funciare, modificarea planurilor voturilor de pământ și adăugarea efectivului număr și locului de suprafață se face la prescopul raportului de evaluare, nu la preț normativ. Persoana deja are în proprietate, un teren în proprietate privată și are o suprafață de suprafață de 57 de metri pătrați. Conform raportului, terenul respectiv costă 40.900 de lei. Dacă luăm prețul normativ, atunci prețul normativ la 1 metru pătrat e 17 bani. 57 de lei o să fie, sau 60 de lei? Mulțumesc frumos. Domnul Topală, vă rog frumos. Eu vă zic să punem la vot, eu știu situația acolo, nici n-ai acces la teren, chiar dacă el este în spate, nu poți intra, eu cunosc este un vecin de el. Și ingredient. Domnul, vă rog. Noi am citat acest subiect în comisie, într-adevăr, este o parcelă de pământ care e în spate, în fundul grădinii, cumva. Da, și nu ai acces la el. Mulțumesc frumos, stimați colegi, terminăm dezbateri, intrăm în procedura de vot. Atenție, intrăm în procedura de vot. Partidul Liberal, cum votați, 17 pentru consilierul Ștefăniță, 1 pentru consilierul Blătaru, 1 pentru PPM, PPM, fracțiunea. 4 pentru. 4 pentru. Partidul nostru. 1 pentru. 1 pentru, eu votez pentru PLDM. Pentru 2, Partidul Democrat. Pentru. 28. 28, chestiunea este aprobată. Vă mulțumesc. Următoarea chestiune numărul 5.